Fostul primar al Clujului, Gheorghe Funar, face declarații tranșante la adresa cuplurilor homosexuale. Întrebat în emisiunea NSN în Vizor ce ar fi făcut ca primar dacă două persoane de același sex s-ar fi prezentat pentru căsătorie, edilul a răspuns sec. Se prezentau degeaba. Eu, fiind creștin și iubitor de oameni, aș fi sunat imediat la 112, aș fi solicitat să vină o ambulanță, să ia să-i ducă la psihiatrie prima dată și după aceea în alte părți unde era necesar ca să îi ajute pe oamenii aceștia să se comporte normal. Bunul Dumnezeu n-a lăsat pe pământ doi bărbați, nici două femei, pentru că omenirea nu s-ar mai fi înmulțit. În contextul referendumului pentru familie, care se va desfășura în 6 și 7 octombrie 2018, Gheorghe Funar a încurajat prezența la vot și s-a arătat încrezător în privința opțiunii românilor. De altfel, acesta consideră că referendumul programat în octombrie îi va liniști atât pe românii din țară, cât și pe cei din diaspora.